Salutare toată lumea, numele meu este Vlad și azi vom face un nou episod de Clash of Clans. Azi va fi un episod ceva mai special. Din nou la putere elixir. Nu câștigăm prea mult la să rupem capul. Să ne rupem capul. Nu știu dacă ai vrea să fac o schimbare. Dacă în cartea asta tu aici, bine ca să nu mai... Și totul să punem pe aici. M-aș gândi că e un loc potrivit. Și din nou mi-am făcut un air sweeper și cred că va fi ceva mai bun. 5 ore fix, 5 ore fix. Mie îmi place totul cum e, tot e bun. Să rupem capul și ne healing spell. Eu își pune de astea și de astea, fiindcă mă rog, e aceeași chestie, adică fratele meu, de ce nu faci nu știu ce. Mi-am upgradat niște wizards level 3, mai am o zi și o oră 45 de minute și ăștia mi pot upgrada la de asta 5. Nu cred că ar trebui să dau bani degeaba pentru niște geanți și cât trebuie să dau. $250.000, nu zic că trebuie să dau, pentru că chiar nu sunt bun. Aș spune un wall breaker, pentru că este destul de bun și mă ajută chiar mult. Și wizardii ăștia merită să dați bani. Eu o gradă de level 3 și acum dacă i-am de level 3 eu va da 90 de megi. Sunt foarte fericit și merită să dă elixir pentru ei. Din nou și balonul aș vrea să upgradez, pentru că uitați și voi cât de mult crește de meciuri și viața. Mai ales 3000 mă va costa ceva. Și cu toate să-mi upgradez goblinii, pentru că toți sunt buni și ei. Și cam atâta din ce vreau eu. Și bă, hai să punem unul aici. Dacă e, dați like și subscribe. Eu sunt Vlad, pentru că Vlad s-a întors. Cred că vă place dacă mie nu mi se lăguie, de fapt, pentru că nu știu, dar uitați și voi cât de repede trece timpul, e deja și 4 ore și 57. Și nu știu fix dacă o 1003 trofee, mie nu prea îmi place acest, adică e foarte greu să crești, să fii pe primul loc, dar fiindcă mie nu-mi place și după cum vedeți am renunțat la Combonia, la clanul la Combonia Win. Mi-am ales, am spus hai mă că mă dau vătut și mi-am ales clanul ăsta, Best Clan Ever, puteți intra în el, 13.524 trofee și ăla era un clan destul de bun și avea o grămadă de trofee, 24.000
Dar m-am ales în asta, mi-mi place. Mai ales la ăla n-aveam tankul 10, adică n-aveam de ăștia pe primul 2 tankul 10. Dar zic eu că ei o să ne bate pe noi pentru că au 83 de stele, noi avem 16 stele, care dintre eu am atacat din ei. Știu că am atacat unul dintre ăștia. Uite ăsta. Și mă atacă pe cineva, dar nu. Și ăștia am atacat eu. Deci are niște valchirii de alea, Valkyria. Mie îmi place care Valkyria. Și de-aia mi-am luat. Valkyria aia mă enervează rău de tot. Și să nu spuneți că nu, Valkyria e foarte bună. Chiar dacă nu aveți apăradată, ea merită. Deci, o să... 94 secunde per secund damage. Zic că e ceva destul de bun. Și cred că dacă e la maxim dă, cred că 100 de damage. 750. Și bun. Și merită să dați Dark Elixir-ul. Mai ales pe P.K. fraților, 240 de damage. Voi vă dați seama. O altă chestie e că adică nu, să nu spuneți că vi se upgradează din instant ăla King-ul și Queen-ul. Pentru că înainte da, puteai să faci ce vrei, adică să ai garduri câte vrei. De acum a spus hai mă să ce, dacă 375. Momentan m-aș gândi dacă ăsta. Nu cred că e o metodă destul de bună. Stați puțin. Capturează asta. Dar de ce fratele meu nu merge? Uitați și voi nu merge. Oh my god, fucking god, man. Așa, bine. Și 1 minute, mă. Am full. Așa. Ce ziceți asta, dar momentan, da, are un clan și nu cred că ar trebui să-l atac. A, știu care Valkyria. Da. Din nou Wizards la putere pentru mine. Nu știu ce să zic, pentru 30 de trofee și mai mult, dar sper să fac o stea. Pentru că nu știu dacă voi face o stea, dar din cauza goblinilor și a arcașilor și wizardsilor nu prea cred că merge, adică uitați-vă și voi. Adică ce să
fac eu, vă gândiți voi, dar dacă fac o stea, eu sunt foarte bucuros și nu cred că ar trebui să fac aceleași lucruri, să renunț, pentru că mie nu-mi place și deoarece, da, am murit, mie nu prea îmi pasă de trofeu, mie îmi pasă de resurse, fiindcă, de exemplu, ești un om, adică care nu ai bani, ai 1000 și te costă 7000. În general, mie trebuie elixirul și goldul, mai mult goldul, pentru a-mi face townhall-ul, da, 6 zile, o săptămână. Bă, e bine dacă îmi dă 2 canonuri și canon, de alea turnuri, și un mortar și Hayden Tesla, un King, Barbarian King-ul, și abia aștept și Dark Elixir și Dark Barak. Mi-ar plăcea. Dar fratele meu, de ce nu ți bagă doar o baracă? Încă în momentan nu pot. Uitați și voi să vedeți cât pe mine, în general, mă costă barbarii, sunt foarte scumpi. Mă costă vreo 7500, mai ales și goblinii. Pe mine mă costă foarte mult, 60, 120 sau 750, 1000, 2000 sau 40, 2500. Pe mine mă costă chiar mult, dar să lăsăm balta asta. Oare cât îți un healing spell? 6 minute. Și de ce m-ar costa 2 minute? De fapt 2 minute. O să fac un videoclip cu niște mini ale mele care le port în casă, fiindcă nu prea ne. Și da, o să fac un videoclip așa, mai shiny tiny. 14-29. Voi face un videoclip până la... Da? Și eu cred că cam atât a fost episodul ăsta. Nu uitați să dați un like, subscribe. Eu am fost Vlad și numai bine!